Coraline este inspirat după o poveste adevărată și dacă mă întrebați pe mine, povestea adevărată de 1000 de ori mai creepy decât filmul. Salutare, fan True Crime! Azi avem Sunday Special, episodul în care eu găsesc chestii creepy pe internet și vin aici să mă plâng la voi. M-ați disperat în ultima vreme să vă zic despre adevărata poveste din spatele filmului animat Coraline. Dacă nu l-ați văzut vreodată, o să vă dau un mic rezumat. Este vorba despre o fetiță pe nume Coraline care se mută într-o casă foarte veche cu părinții ei. Părinții ei, niște oameni foarte plictisitori, nu au niciun chef de viață, nu se joacă cu această fetiță, nu îi gătesc mâncare ca lumea și această fetiță, bineînțeles că este foarte plictisită și descoperă o portiță către o lume paralelă în care totul este mult mai distractiv. Trece prin această portiță, ajunge în această lume paralelă și ce să vedeți, părinții ei din această lume paralelă arată exact la fel ca părinții ei normali, doar că puțin mai vestejiți, să spunem așa, și au nasturi în loc de ochi. Coraline se distrează acolo, ok, ei, avem mâncare, avem distracție, părinții mei mă iubesc super mult. Super! Problema este că acești părinți din această lume paralelă răpesc copii, le cos nasturi în loc de ochi și le fură sufletele. Vă zic sincer că eu nu m-am uitat niciodată la acest film în întregime, nici nu cred că o să mă uit, dar holy shit, voi îmi ziceți mie că ăsta este un film destinat către copii? It's giving curaj câine fricos care m-a lăsat cu traume, ok? Nu mai dăm așa desene la copii, vă rog eu frumos, că nu e bine, așa ajungeți ca mine, pasionați de true crime. Continuăm filmul, că nu s-a terminat, ok? Coraline se întoarce înapoi la viața plictisitoare, dar mama malefică i-a răpit părinții, așa că trebuie să se întoarcă înapoi, să îi salveze, să găsească niște nasturi care sunt împărțiți în toată planeta și într-un final părinții se întorc, totul este bine, mersi, yay! Acest film este de fapt inspirat după o carte și cartea la rândul ei este scrisă de acest bărbat pe nume, nu cred că i-am scris numele, Neil, știu că îl cheamă Neil, ajungem și la numele lui imediat, dar Neil al nostru a scris această carte și el aparent a scris-o după niște întâmplări pe care le-a văzut cu ochii lui. Ne ducem în anul 1970 în Hampshire, Regatul Unit. Ne ducem în Anglia, ok? Și avem o familie formată din doi părinți, o fetiță pe care o cheamă Coraline și bunica ei. Totul este bine, mersi, da, avem această familie formată din 4 oameni, totul este ok, până când un eveniment tragic s-a întâmplat. Casa în care locuiau cei 4 a luat foc pe neașteptate. Părinții lui Coraline nu au supraviețuit, bunica era în afara casei și în momentul în care casa era în flăcări, a intrat înăuntru și a încercat să își salveze nepoata pentru că o iubea atât de mult. Bunica și-a făcut curaj și a reușit să își salveze nepoțica, a reușit să o salveze pe Coraline, ca după să o ia pe această nepoată, care în punctul ăsta avea undeva la 5-6 anișori, ok? A luat-o pe această nepoată și s-au mutat într-o altă casă. Acum lumea a început să vorbească, ok? Pentru că avem această bunicuță, avea vreo 60-70 de ani, ok? Această bunicuță care a intrat într-o casă în flăcări. Această bunicuță a ieșit de acolo fără nicio zgărietură. De atunci încolo, toți oamenii din oraș au început să vorbească despre ce s-a întâmplat și de faptul că această bunică este de fapt o vrăjitoare. Vorbim despre anii 1970. Bineînțeles că orice femeie care vorbește este considerată o vrăjitoare, nu? Problema este că din acel moment, din momentul în care ea și-a luat nepoata și s-a mutat în această casă, nimeni nu a mai văzut-o pe Coraline de atunci. Nu i-a mai dat voie să iasă afară din casă de frică că ceva se va întâmpla cu ea. Și lumea presupunea că această fetiță nu avea voie să iasă din casă pentru că fața ei era desfigurată de la incident. Da, draga mea nepoată, te salvezi din casa asta în flăcări și după aia te țin închisă în casă pentru tot restul vieții. Care este logica acestei bunici? Ok, înțelegem, bunica este cumva traumatizată de pe urma incidentului. Fiica ei a murit, soțul fiicei ei a murit, nepoata ei a fost salvată din flăcări. Nu o mai lăsăm afară din casă. O mai lăsăm afară din casă. Acum, o chestie pe care eu nu am înțeles-o și nici nu cred că o să o înțeleg prea curând. Nimeni nu mai avea voie să se apropie de acea casă, nici măcar o muscă. Și vecinii, deși îngrijorați, nu puteau să se plângă la absolut nimeni, nu puteau să raporteze lucrul ăsta la poliție, pentru că încă vedeau seară de seară niște umbre la geam. Deci, automat, această fetiță era în viață. Doar că faza este în felul următor, ok? Nu avea voie nimeni să intre în acea casă, nu avea voie nimeni să iasă
iasă din acea casă, nici măcar bunica nu ieșea din acea casă. Și rămânem cu foarte multe întrebări. Cum se ducea să-și plătească facturile? Aveau apă curentă sau nu aveau apă curentă? Curent nici măcar atâta nu prea cred că aveau, pentru că femeia mea nu ieșea afară din casă să-și plătească facturile. Este anul 1970. Nu ai internet să le plătești acolo, ok? Ești nevoit să ieși din casă să te duci să plătești așa ceva. Pe lângă lucrul ăsta, de unde aveau mâncare, de unde aveau apă, de unde aveau haine să se îmbrace? Copiii vecinilor voiau să iasă afară la joacă și să o cheme și pe Coraline, pentru că ei o cunoșteau dinainte de incident și bunica ei nu o lăsa să iasă afară din casă absolut deloc, cum am mai zis, iar așa și-a luat și porecla de Mama Malefică. Efectiv, toată lumea din oraș o știa pe această femeie sub numele de Mama Malefică. Printre acești copii curioși îl avem pe Neil al nostru. Încă nu v-am zis cum îl cheamă, nu? Neil Gaiman. Îl cheamă Neil Gaiman, ok? Gaiman? Neil Gaiman. Gaiman. Da, am zis-o bine. Continuăm, ok? Continuăm. Neil al nostru era la fel de curios ca orice alt om din acel oraș. El era puțin mai mare, să spunem așa, avea în jur de 14-15 ani. Și era foarte, foarte curajos. Și într-o seară s-a decis să își ia un cort și să campeze lângă casa acestei bătrâne, să vadă dacă poate să descopere ceva legat de ceea ce se întâmplă acolo înăuntru. Și a luat niște prieteni cu el, ok? Și s-au pus în acel cort să stea toată noaptea acolo, să vadă dacă reușesc să descopere ceva. Și în mijlocul nopții, Neil s-a ridicat în picioare, a intrat în casa bătrânei și imediat a fost lovit în față de un puternic miros îngrozitor. Efectiv, avem putrefacție, avem jeg, avem excremente, toate mirosurile posibile din această planetă erau în acea casă. Toată casa era întunecată, nici nu știu de ce vă mai zic lucrul ăsta, era logic, nu era în mijlocul nopții, toată casa era întunecată, ok. Și se uită în stânga și în dreapta cu această lanternă pe care o avea în mână și vede niște hăinuțe de fetiță foarte, foarte mică, o fetiță care pare că ar avea 5-6 anișori. În punctul ăsta nu v-am zis, dar au trecut vreo 4-5 ani de la incident și Coraline ar trebui să aibă undeva la 10-11 ani. Iar aceste hăinuțe erau extrem de mititele, deci ceva este putred la mijloc. De ce avem atât de multe hăinuțe? Ok, hăinuțe mici. Neil a găsit această ușă și când a deschis-o și-a dat seama că aici cel mai probabil era camera lui Coraline. Se uită în jur și vede că înăuntru era acest pătuț de bebeluș. Coraline, 10-11 ani, ține minte, la 10-11 ani nu prea mai ții copilașul într-un pătuț de bebeluș. Știți acela care are acele margini înalte ca să nu se miște și să cadă pe lângă? Da, efectiv un pătuț de genul și când se apropie înăuntru, vede acest bebeluș, vede această fetiță care era neagră din cap până în picioare, de parcă era acoperită de cenușă. Arăta de parcă acest corp era ars în totalitate și în loc de ochi se aflau 2 nasturi. Neil, bineînțeles, șocat cum ar fi orice alt om, începe să țipe în gura mare. Vecinii s-au trezit și au dat buzna în acea casă să fie șocați la rândul lor și au chemat autoritățile. Bunica a fost luată în custodia lor și a fost supusă unei evaluări psihice. O să ajungem imediat și la această evaluare psihică și ce s-a întâmplat cu ea după, dar până să ajungem acolo, haideți să vedem ce s-a găsit în acea casă. În primul rând au găsit foarte multe obiecte care ar fi folosite în vrăji și lucruri și informații despre alți copilași din acel oraș. La un moment dat au găsit un ziar cu informații despre o fetiță care a dispărut cu câțiva ani în urmă și nu a fost găsită niciodată. Bineînțeles că lucrul ăsta a fost foarte, foarte suspect și autoritățile au început să caute foarte bine în orice colț din acea casă și au și început să sape în curte, unde au găsit scheletul acelei fetițe mici care dispăruse cu ani buni în urmă. În caz că nu v-ați dat seama ce s-a întâmplat de fapt și de drept, Coraline a noastră nu supraviețuise acelui incendiu. Bunica a luat-o acasă și a mințit pe toată lumea că a supraviețuit pentru că efectiv refuza să creadă că nepoțica ei nu mai respiră. A luat-o acasă în speranța că putea să facă niște vrăji și să îi transfere spiritul într-un alt corp, motiv pentru care ea ar fi răpit această fetiță și a încercat să facă niște ritualuri ca să transfere sufletul lui Coraline în corpul acestei fetițe. Nasturii erau pe ochii lui Coraline pentru că Coraline nu mai avea ochi și trebuia să îi înlocuiască cu ceva ca să arate puțin mai om, să spunem,
Da. Femeia a fost trimisă la un spital psihiatric unde a murit ani mai târziu. Cartea scrisă de Neil a ieșit în anul 2002, iar filmul a ieșit în anul 2009 și eu încă sunt foarte, foarte surprinsă că acest film ar fi direcționat către copii, pentru că este extraordinar de creepy. Acum, posibilitățile ca această poveste să fie reală sunt destul de mici, ok? Mai ales pentru că nu are cum ca autoritățile să nu fi fost sesizate atunci când vecinii au văzut că această fetiță nu avea voie să iasă din casă. Ok? Această fetiță trebuie să meargă la grădiniță, știți voi, să iasă, să ia niște vitamina D, să respire niște aer curat, să bea niște apă plată, dar există o posibilitate ca autoritățile să fi știut de fapt că fetița nu a supraviețuit și că această bătrână nu era în toate mințile și de aia au lăsat-o în pace ani buni la rând până să descopere corpul celelalte fetițe din curte. Atât a fost această poveste, sunt tare curioasă dacă știați de ea. Am văzut foarte multe story-uri pe TikTok pe care mi le-ați trimis, să știți că alea de pe TikTok sunt niște bullshitării. Am stat o grămadă să caut această poveste, ok, de la sursă, să spunem așa. Sunt tare curioasă ce părere aveți, dacă credeți că această poveste chiar s-a întâmplat sau pur și simplu a fost imaginația lui Neil. Eu am fost Ceci, aceasta a fost adevărata poveste din spatele filmului Coraline, iar până trauma viitoare, stay safe!